Un trup musculos, transpirat, o respirație sacadată, o atras întotdeauna femeia. Încă de pe vremea gladiatorilor, bărbații care intrau în arenă sau mai nou în ring ori în cușcă au reprezentat adevărate sex simboluri pentru femei. Poate că acesta este și motivul pentru care avem atât de multe femei în tribune și astăzi la luptele dintre gladiatorii moderni. Când apar gata de luptă în fața admiratoarelor, sportivii vin de cele mai multe ori după lungi perioade de abstinență, obicei transmis din generație în generație, care pare să nu aibă o explicație tocmai științifică. De regulă, cu 2 săptămâni înainte de meci, luptătorii sunt ținuți de antrenori departe de orice tip de relație sexuală. Se spune că sexul îți face genunchii mai slabi și toți cei care au concurat într-un sport de luptă își amintesc de discuția din vestiar în care bătrânul antrenor îți explică faptul că e obligatoriu să fii cu minte și oricât de frumoasă ar fi tentația să te ții departe de ea. Se pare că acest obicei vine din Roma antică, acolo unde gladiatorii erau folosiți de nobilele romane pe post de jucării sexuale, chiar în celulele de sub arenele unde se desfășurau jocurile. Doamnele în cauză voiau ca toată energia sexuală a gladiatorului să fie păstrată pentru ele și de aceea gladiatorii erau obligați la abstinență înainte de luptă. Cel mai important trofeu era câștigătorul jocurilor, care era livrat doamnei în cauză imediat după biruință. În zilele noastre, tradiția se păstrează, deși se pare că sexul înainte de meci este chiar benefic. O serie de studii arată că forța fizică a luptătorului crește după o noapte fierbinte, iar timpul său de reacție se îmbunătățește. Cu toate astea, antrenorii cer abstinență, iar motivul pare să fie mai mult de natură psihologică. Absența afecțiunii și a schimbului de căldură cu partenera duc la creșterea agresivității luptătorului, care acumulează furie și frustrare. Se pare că abstinența întărește voința și scoate la suprafață trăirile animalice, transformând sportivii în masculi alfa gata de confruntare. La femei situația stă diferit. Se pare că o noapte de dragoste înainte de meci înseamnă o încărcare cu forțe proaspete, multe sportive declarând că au nevoie de sex înainte de meci pentru a fi mai puternice și mai concentrate. Ronda Rousey este ultimul personaj feminin care a povestit că tânjește după așa ceva înainte de fiecare luptă, dar că deocamdată nu are cu cine.